Bun. Suntem pe 25 iulie și vreau să fac un video despre încheierea sezonului apicol. Înțeles că sezonul apicol se încheie toamnă. În fine. După primul sezon, spun, sau trei sferturi de sezon, nu știu că iarna nu am prins-o, început din primăvară. Vreau să zic că am fost mulțumit de evoluție și de ceea ce am realizat anul acesta. Am început cu două familii pe 4 rame de albine. Da? Pe unul, o familie am ales să o las așa și pe una să încerc să mulțesc albine. În primăvară am încercat să bag unul din stupi în prigul eroitului și primul care a intrat a fost stupul 2. Are o albină, cred că ce am înțeles este carpatina românească, adică mai neagră, mai lunguiață, dar foarte cuminte. Al doilea stup, cel care este mai mare, care a fost primul, da, este o albină, cred că încrucișată ceva. Este o albină mare, dar este mai colorată, cu galben, în fine. Da. Probabil e un bine, are mai multe specii. Ba, nu. Le-a luat din același loc, dar așa este. Cel mai mare, pot să zic că este doar mai agresiv. Dacă... aceea este un lucru bun pentru mine, că l-am înmulțit pe cel care a fost mai pașnic. Cel puțin nu... bine, cel agresiv, nu pot zic că mă deranjează, că nu te înțeapă, doar dacă te duci în fața lui atunci, da, sau e mai greu de umblat cu el. Da. Când îți faci tu, dar nu e rău. Eu am două sezoane principale, două culese de fapt principale, rapiță și floarea soarelui. Și bine, și salcăm, dar nu am o pădure atât de mare. Dar pentru că stupe aveam eu, putea să fie foarte ok. La rapiță am scos 20 de kg de miere. Având în vedere cum a fost sezonul, a fost vreme, pot să zic că am fost mulțumit. Bine, cred că vremea e la fel în fiecare an, sincer. Asta cu modificări, cu... nu știu ce să zic. De fiecare dată când a scos despre vreme, îți spune cea mai călduroasă zi din ultimii 30 de ani. Cea mai ploasă vară din ultimii 50 de ani, adică a mai fost. Acesta fiind și unul din motive pentru care am ales albină carpatină românească. Pentru că este obișnuită cu clima de la noi. Avem o, să zic așa, o temperatură foarte variată între frig și cald. Cum se știe, carpatina, fiind obișnuită și având o explozie în primăvară, eu vreau să valorific culesul pe rapiță. Mă ajută acest lucru. Am avut noroc anul acesta pentru că a fost întârziat un pic vremea. Altfel, cu 4 rame de albine la începutul anului, nu cred că poți să faci, fără să ajungi, nu știu, cu alte rame, dar alți stupi, o producție la rapiță. Asta trebuie să ieși din primăvară cu minim 6 rame, din punctul meu de vedere, astfel încât să ai cutia plină la rapiță.
Deci am scos, cum am zis, 20 de kg la rapiță, la salcâm am scos 11 kg. Din păcate, pe zona unde am eu stupina, așa, a fost o ploaie foarte puternică cu gheață, chiar când a fost și o furtună foarte puternică, când a fost înflorit, spunem, 60-70% din salcâm și s-a scuturat toată floarea, adică toată floarea. A mai rămas 30%, deci practic eu 30% din salcâm am reușit să valorific, dar a fost ok, da. Asta e, în unii ani, înțeles că nu e deloc. Și la floarea soarelui, până acum am scos 41 de kg. Mai am din cel cu din capăt cu mai multe caturi, mai am de scos 10-15 kg. Din stup, deci în total, să vedem, deci 11 ajung pe la 50 de kg la floarea soarelui, de 60 și cu 20 și cu 20 vine 80. Împărțit la 2, că am început cu două familii, chiar dacă le-am împărțit și mulțit una. Și aceea nu prea a produs mare lucru. A produs și roi, acum ce țin la floarea soarelui, a produs ceva. Dar nu. Așa înseamnă că am scos aproximativ 80 de kg. 80 de kg, 40 de kg pe stup, e ok. Dar bine, 50 de kg, 50-60 de kg a produs doar stupul care are mai multe corpuri. Având și albino mai mult. Scopul anul acesta pentru mine nu a fost albino, a fost să schimb toate ramele, să pun rame de plastic. Am făcut acest lucru și mă declar mulțumit. Acum este aproape de Dunăre și se pare că mai este cules, pentru că albina se duce puternic. La stupii din mijloc, cei doi care sunt niște eroi mai timpurii, le-am scos mierea și le-am pus tratament. Mierea din cat. Deci eu nu scot din corp. N-am scos din corp de la începutul anului. Nu scoatem nici în continuare. Vreau să zic că prin faptul că nu am scos din corp, și albina care era mai agresivă a fost mai cu minte, adică și-a văzut de ale ei, nu te-a mai deranjat decât dacă te apropiai la 2 metri în fața urdinișului. Atunci da, te întreba de sănătate. Dar în rest a fost mult mai calm. Ca și organizare, am văzut, asta e valabil și pentru roi și pentru tot. Din ce am văzut, se organizează astfel, își pune, adică majoritatea, își pun 4 rame, 4-5 rame pline de miere, plin, într-o parte, și în cealaltă parte, inclusiv la margine, în funcție de puterea familiei, 4-5 rame pline de puiet. Are doar pe colțuri un pic de miere. O să fie interesant că nu are deloc coroniță. O să fie tare interesant la iarnă. Dar mă gândesc că o să facă coroniță până la urmă. Nu știu. Bun, dacă nu, oricum, am ramele respective, să zic așa,
15 kg cred că sunt deja în stup. Și cum e, atunci am văzut ce e surplusuri, că ea singură nu trebuie să organizeze ceva prin stup. Și unul nu crede în situația asta cu blocarea cuibului. Eu, cum am zis, nu prea sunt un cunoscător, dar am urmărit filmulețele lui Genică Pricope și am văzut că chiar el zic că și-a încurajat să nu scoatem miere din cuib. Bine, dacă ești începător, te gândești că, domne, ce se întâmplă, că se blochează, că nu mai e puiet, că... Na, și vezi la toți oamenii că scot miere din cuib, eu nu zic că e un lucru rău. Oamenii scot, fac cultură de producție și completează cu zahăr sau F40 și o dai acolo. Dar nu este un lucru musai. Asta cu blocarea, eu cred că e mai mult așa un motiv să scoți miere din cuib. N-am văzut nicio blocare. N-am văzut, poate o veni vreodată. În stupii pe care am, nu am văzut blocare. La cei doi roi am folosit o strategie americană. La ce mă refer? Când am ajuns la 8 rame complet în cuib, când am adăugat 2 rame și am pus și cat cu 4 rame. Adică la 8 rame am văzut că în America se cam poartă pe la 7. Bine, am văzut că ei și-au și astfel de altfel de stup. Adică nu așteaptă să se umple lada, să pună cat. În primăvară, da, eu cred că este benefic să se umple lada pentru că este mai frig noaptea. În fine, adică nu știu dacă este chiar, depinde de sezon. Anul acesta a fost destul de răcoros în primăvară și cred că nu era chiar o soluție să pui cat înainte să ai stupul plin. Dar dacă era vremea mai bună, vedem la anul. Tratamentul folosit anul acesta, mă refer la stimulările, la uroii care am făcut, ne-am folosit și în perioada în care nu a fost cules, ne-am folosit sirop cu zeco, cu probiotic, cu ceapă, am mai dat. A dat rezultate, n-am avut mortăciuni sau să văd albinii bolnave, sincer nu am văzut. Nu am văzut, sau de populat. Mai aștept cam o săptămână, două și o să încep să probiotic, am nana. Probiotic și am mai dat ce mai dat? Protofil. O să mai aștept vreo două săptămâni să mai se liniștească culesul ăsta, vedem ce se întâmplă. Și o să încep să dau, să scot mierea din stupul mare și să dau câte un litru, doi pe săptămână de sirop. Bine, un part în două, dau cum ar veni luni și un litru luni, un litru vineri. Odată dau sirop de ceapă, odată probiotic. Zeolit am ales să dau prin pulverizare. A, bine, o să-i dau și în hrană acum. I-am dat și în primăvară tot în hrană. Au fost probleme. Albina arată bine, sincer, și a lucrat frumos. Ce să mai zic? Stupul mare care îl vedeți anul acesta a clădit foarte multe rame. Eu nu am, la stupul mare ce țin, am rame vechi în stup. Cred că mai am, în toți stupii care am, vreo 2 rame de lemn. Atât.
În rest le-am scos pe toate. Dacă am două rame de lemn. Stupul mare a făcut aproximativ 33 de rame 1 pe 1. Adică a făcut corpul, a făcut 3 corpuri de jumate. La corpurile de jumate am folosit rame 1 pe 2, cât și rame 1 pe 1. Și acum am două rame în corp, 1 pe 1, pline de miere. Și în mijloc pun câte o ramă nouă, pe care albinul o construiesc. Într-adevăr, este un consum de miere, dar mă ajută ramele respective clădite, astfel încât să pot să schimb, nu știu, rame care nu au fost construite prea bine. Mai am la cei mici. Da, rame care nu toate ramele, nu știu de niciun motiv, nu se construiesc în bine. Eu cred că știu de niciun motiv, pentru că am pus câte 2-3 și pe unele l-a construit bine, unele nu. Dar în cat se construiesc mult mai bine ramele și se fac complet până jos. Eu am stat cu urdinișul larg. Acum e pus, dar urdinișul pe toată perioada culesului la mine a avut 2 cm înălțime aproximativ și toată suprafața, toată banda aia galbenă am scos-o cu totul și era urdinișul. Da. Și acesta este un motiv pentru care folosesc carpatina. De exemplu, în primăvară când au fost vremuri friguroase, urdinișul meu a arătat la fel cum e acum, cel galben. A fost puțin obstrucționat, să spunem 20-30%. În rest am lăsat și n-am avut probleme. Poiet văros sau nu știu. Chiar nu au fost probleme de asta, de astfel de natură. La roi am stimulat cu turte, le-am dat acum tratament, le-am pus cât o placă de colectare de propolis. Să vedem dacă aduce propolis. Am înțeles că în zonele astea, cum este la mine, fiind aproape de Dunăre, în zona asta am înțeles că este mai mult, se generează mai mult propolis. Acum nu știu. Am pus două colectoare la cei doi stupi din mijloc, care sunt și mai puternici. Stupul din mijloc, de lângă cel mare, m-am uitat acum o săptămână, ori vrea să schimbe matca liniștit, ori nu-mi dau seama. Bine e că vreau să schimbe, are vreo 3 boci, chiar sunt și eu pe o ramă. Chiar sunt și eu curios dacă roiește. Le-am lăsat. Că s-a terminat sezonul, zic, bine, am faci ce vrei. Nu este problemă. Mai am un, pe lângă, în afară de acești 4 stupi, mai am unul în spate. Stupul cel mai mic din partea asta. Am vrut să-l desfințez. Practic, acela a fost începutul din care am făcut roi. Dar din motive de vreme, botca care a fost lăsată pentru el, că am schimbat și regina, era mai bătrână și nu-mi plăcea că punea numai trântori, nu s-a mai întors de la împerechiere sau nu știu ce s-a întâmplat exact. În fine, mai puțin important. Am cumpărat o botcă de la un apicultor din zona noastră, 4-5 km. Din păcate, au omorât-o. Bine, aici eu n-am stat. Am văzut că trebuie să stai de ei, să-l lași mai multe zile, să mai deschizi. N-am avut eu timp de așa ceva. Am pus cutia și am zis, dacă primești bine, dacă nu ai...
Am văzut niște ouă, cred că o zi. Culmea, nu știu exact ce s-a întâmplat acolo. Sau poate n-au ouă, nu știu. Și după care au omorât-o, n-am mai găsit-o. După ce a mai trecut aproximativ o săptămână, s-a bezmeticit, culmea, și a început să o albine. Văzând acest lucru, știu că nu prea este de bine și am încercat și am luat o botcă de la stupul lângă cel mare, la care vrea să schimbe regina, nu știu, și am pus-o în urmă cu aproximativ, el vrea să schimbe mai mult timp, nu știu, e vreo lună, dar nu l-am lăsat, era înainte de cules, în prim cules, zic, schimb și tot după. I-am pus o botcă primele, înainte de să iasă, primele 2-3 săptămâni, cam 3 săptămâni, sincer n-am văzut mare lucru și eram pe cale să-l desfințez. Am întârziat din cauza, am avut alte proiecte, alte lucruri de rezolvat și ceea ce a fost un lucru bun, așa a fost fata lui. Și când m-am, în ultima zi, când mă pregăteam să-l scutur, pur și simplu, zic, hai să mai mă uit la ultima verificare în stup. Câteva larve văzusem, dar am zis că sunt tot de puie căpăcit și nu are de trântor, mai exact, puie căpăcit de trântor, și am zis că nu mai are rost. Bine, nu era încă căpăcit, erau larve. După însă, când am zis să mă uit pentru ultima dată, am văzut o reginuță. Și dacă am văzut o reginuță, zic, hai, că mai te las o săptămână. Am văzut că și-a revenit, culmea. Văzându-l că și-a revenit zilele trecute, am scos o ramă plină de pui de la stupul mare și i-am dat-o și lui. Da. Ca și populație este micuț. Ia să vedem noi. Dacă putem să arătăm, ia punem pauză. Ia să vedem. Să facem un pic de pauză. Și arată cam așa. Am pus tratament. Deci 1, 2, 3, 4, 5 la mine. Sunt cam 4. Da, e destul de populat. În fine. Însă, 3 rame goale. Mai construiască dacă vrem. În rest așa și aici e placă. Are și el. Are ceva albinuță. La celălalt nu umblu pentru că mai vrea să schimbe botca. Cel e un pic mai plin. În încheiere vreau să mai zic un lucru. Dacă ești începător, să porți echipament de protecție. Știu că, de exemplu, eu acum n-am avut, dar am ridicat doar capacul la doi stupi care știam că sunt mai liniștiți, asta nu înseamnă că nu puteau stăbare pe mine să mă înțepe. Eu sunt și alergic, adică mă umflu destul de tare, nu sunt alergic, sever. Dar începător am văzut că mai multe cazuri cu persoane care s-au apucat de apicultură și au pățit fel și fel de lucruri sau chiar am murit. Vreau să vă zic că să nu urmați exemplu celor care umblă dezbrăcați la stupi. Pentru că sunt perioade
care într-adevăr, albina e liniștită, dar sunt și perioade, în aceeași perioadă, în care, nu știu, simte o ploaie sau datorită schimbărilor atmosferice, devin foarte agresive și te înțeapă. Nu este bine să umbli, nu știu, un slaps, tricou, pantalon scurți. Din punctul meu de vedere, trebuie să te echipezi corespunzător, altfel e posibil, Doamne ferește, să pățești ceva. Și nu are rost, până la urmă faci așa un hobby, nu te joci cu moarte. Deci faci un hobby, cum am zis, nu te joci cu moarte. În rest, vom vedea. Mulțumim, cum am zis, momentan de ce le-am dat. O să mă apuc peste vreo săptămână, două, cum o să le pun și fundurile, că eu le-am scoase. O să le pun și fundurile să vedem dacă pică varoa. Nu am văzut pe albine, dar asta nu înseamnă că nu e cu siguranță. Și trebuie să facem ca și tratament. N-am pus gold varoa. Acum, două săptămâni o să le țin, după care mai le las, mai le pun niște sirop de stimulare și prin septembrie, probabil, la sfârșitul septembrie, o să merg să-mi cumpăr varachet. Din păcate, e foarte enervant lucrul acesta, că nu poți să comanzi online și trebuie să duci pe la farmacie, aia are, aia n-are. În fine, niște reguli, de te doare capul cu cumpărarea de medicamente. Nu poți să cumperi medicamente. Ce cumpărăm? Cumpărăm medicamente pentru albine, nu. Mă pun eu să beau varachet. În fine. Într-adevăr, înțeleg asta cu... Probabil, eu cred că s-au pus să combată, nu știu, să nu există varachet contrafăcut, mă gândesc eu. Bă, da, și așa dacă făceai, trebuia să lași la... să existe farmacii veterinari online, dai și tu o comandă, îți vine acasă, te doare capul. Te vrei să-ți tratezi albinele, trebuie să te duci, să umbli, în fine. Eu pierd pe drum, când mă duc la o farmacie veterinară în București, la aproximativ 3 ori. Nu e chiar cel mai... e în capul celălalt al orașului, în fine. Nu e cel mai drăguț lucru. Dar asta e. O să merg în următoarea perioadă să cumpăr. Și voi da varachet, face un tratament înainte de... zic așa, în toamnă, când mai scade din puiet, am pus niște benzi și să mai cade din varoa, dacă este, da, cel mai probabil este, dar nu cred că foarte mult. Și vom vedea în funcție de ce cade. O să mai trec la stimulări, astfel încât să avem o albină corespunzătoare la iernat. Dacă nu, să vedem cu ăștia. Am doi roi, să vedem, pe 4-5 rame, cum l-am arătat pe ăsta din colț, care e mai așa. Și am doi roi care sunt deja două familii, la celea nu fac probleme. Cei doi roi, însă cred că în două luni o să ajungă și bine. Să vedem. Și cam atât, ce să zic, albinărit, ca și părere din februarie până acum, mi s-a părut ușor, aia am făcut lucruri mult mai greu. Și ca meserie mi se pare o meserie ușoară, frumoasă. Poate de-aia mi se pare ușoară, nu știu că e frumoasă, dar mi se pare o meserie ușoară, sincer.
față de alte meserii pe care le-am făcut de-a lungul timpului. Tu, ca și stopar, trebuie să ai grijă să nu încurci albina. În mare parte, cam asta e meseria. Bineînțeles că trebuie să ajungi și tu altfel. Cu siguranță nu o să ai populație corespunzătoare sau albină sănătoasă. Și dacă nu ai albină sănătoasă, o să ai tu 40.000 de copaci și flori și ce vrei tu, pentru că nu o să faci nimic. Stuparul are și el o meserie, doar că în principiu meseria lui ar fi să nu încurce albina. Albina e un insect care trece de foarte mult timp. Cred că știe mai bine decât să nu și să nu-și închidă cuibul, să zic așa, eu știu. Să nu mai aibă loc de ponte. Eu nu cred că este posibil. Într-adevăr, că ai cules foarte intens, să zici, vreo săptămână. Dar, pe urmă, mută ele. Bine, mută mierea de colo-colo. Să ai populații și face de toate. Da, am vedea pe viitor. Deci, pot să zic că, chiar dacă nu mi-am propus să fac mierea anul ăsta, probabil că a fost un an bun sau ceva, poate n-am niște. Vedea la anul sau peste 2 ani, cum a fost în comparație cu alții ani. Am făcut și miere. Mi-am făcut și ce mă interesa pe mine. Adică să schimb ramele și să construiesc rame și să înmulțesc un stup. Am reușit. La anul vom vedea. Să fac și mai bine, să spun, doar că vom vedea ce iese în primăvară. Primăvară se numără albinele, nu?